Uite, acum vine micul dejun aici, acum la masa de campanie. Masa de campanie. Nu știu ce-a dus aici, stai să vedem ce-a dus. Haide, ia, stai să vedem. Ia. De fapt, trebuie la casă, trebuie muncă, trebuie mâncare consistentă, pentru că suntem în situația asta de criză, având în vedere situația de criză în care ne aflăm. Acum, uite, o trebuie ca să-mi fac un meniu mai consistent puțin. Sigur, vom mânca din toate, că așa e frumos aici. Cuțitul, am adus cuțitul cu mine acum. Și astea și toate astea aici sunt, Doamne, din darurile Domnului, slăvit să fie Domnul în veci, aleluia, amin. Sigur că după aceea noi o să ne apucăm iară de activitate, pentru că uite acolo e breazda, uite cum așteaptă breazda. Ia că ce-i cosa, ia că no. Ia că dar e o vreme liniștită, e o minunăție de vreme aici, aer curat, o liniște, că-ți aud, nici muștele nu umblă pe aici acum. Până nu găsesc mâncare. Până nu ne găsesc că mâncăm. Până nu găsesc mâncarea. Vă dorim să aveți poftă bună cu bucurie și cu mulțumire. Aleluia, amin. Uite, a venit o muscă.